nene, mă? Ce ai făcut, mă, nene, mă? Asta înseamnă România. Câmpii de la țară. Nu mă cunoști, nu te cunoști. Care cu toată lumea? Care toată lumea? Ce vrei să dau? Ce ne-am făcut? Ce vrei să dau? România ce-am făcut? Și care te probleme? De dracu și cu și ani. Hai să cheamă poliția, că te mergem și poliția. Să moară ca Indiana, te face un premiu. Hai, te rog frumos. Aș putea pulele mele, dar și poate și bătine și fără asta. Dar o mică scucat, cu miliția, dar de dracu cu ei, braț. Mișamă și pe voi. Serios, ați zice? Stai să te gândești? Plecând de la ideea asta. Da? Vrei să la interval. A luat-o căcarea. Ce ai făcut, mă, nene? Uite pantofii și picioarele ca să... Ia uitați pantofi. Da, ăștia ne fac de sunt într-adevăr.